Bă, deci nu știu dacă se pune ca întâlnire, dar vă zic prima chestie de genul care mi-o amintesc. Pe care? Așa. Bă, eram la grădini, cum se zicea, și nu știu cum, de ce, când, în ce fel, era gen o piesă de teatru și cam de acolo a început tot. Și eu aveam un rol cu fata asta, cu care ba dansam, ba mă jucam cu Lego, ba vorbeam mult, etc. Râdea educatoarea de mine. Era cringe-ul ăla de expresie. Ia uite ce copii drăguți cum se ține de mână. Dar bine mă, pe mine mă durea oricum la plastilină. Când eram mic eram retard. Ba, dădeam într-un copil, ba, înjuram, ba, mă jucam cu plastilină 5 ore în continuu și după aruncam în alți copii. Măcar desenam frumos. Ăsta era marele meu atu de la grădi. Și gen, nu știu ce era în mintea mea, știu doar că mergeam acasă cu șaica și vorbeam despre ce vedeam, despre copaci, câini, pisici, culori, câte buline am luat azi, ai de capul. Copchila stătea la casă și am văzut unde stă copchila. Ajung la mine și nu știu cum au aflat ai mei și a început taică-mi să facă mișto de mine, dar eu nu știam că ăla e mișto. Du-te băi și du-i niște flori că așa se face. Și eu copil prost de 5-6 ani m-am dus la ea la poartă, am început să strig ca o handicapat, a ieșit aia cu măsa și i-a zis: poftim flori! Și erau două garafe ca la mort. A râs și maica sa, cred că, dar m-a primit înăuntru. Și nu știu ce făceam, tot așa vorbeam bazaconii, mă, dădeam un leagăn, că avea un leagăn baban șaica. Ne aducea maica sa prăjituri, suc, era bine, viața era frumoasă. Nu mă anticipam eu că o să vină anul 2018 și o să trebuiască să am responsabilități. Eram în lumea mea cretinoidă, nu știam ce fac, doar făceam ce-mi venea. Și tot așa se repeta episodul, tot mergeam la ea, m-am prins de schemă, îi duceam câte un trandafir, nu mai duceam două garoafe. Până la sfârșitul anului, când s-a mutat la București, parcă sau ceva. De eu nu credeam și m-am dus peste câteva zile la ea la poartă și am început să strig cu o floare în mână. Și iese un gealat tatuat pușcărie, așa că l-am văzut, am fugit, dracu. Eram mai mic. Eu așa am început să simpatizez fetele de la grădiniță. La prima întâlnire am avut-o pe la 11 ani, în vara dintre a 5-a și a 6-a, așa. Îmi plăcea și mie de o fată și ce am zis? Hai să o scot în oraș. După ce am vorbit așa câteva zile cu ea prin mesaje. Țin minte că aveam un Nokia 5310 Express Music, eram la Cosmote, ea era la Vodafone și n-aveam mesaje de alea în alte rețele. Așa că m-am dus frumos la Vodafone și mi-am cumpărat o cartelă ca să putem să vorbim. Ne știam mai de mult timp, nu vorbeam așa mult, dar ne înțelegeam bine, dar cât să dacă mie începuse să-mi placă de ea. Și aici a intervenit o problemă. Eu eram foarte emotiv și acum sunt la fel. Când mă pui să vorbesc în fața multor oameni, mă rușinez, mă blochez, nu-mi place mie, neam. Mă simt așa aiurea, prefer să stau acolo, așa, în umbră și să privesc. Așa, și într-un weekend trebuia să mă întâlnesc cu ea la Tomi și să mergem la un film. Acum, eu nu știu dacă i-aș dăduse sau nu seama că mie îmi place de ea. Și la cum eram eu mutălău, așa, vă dați seama că nu i-am zis nimic. Îmbrăcat frumos, cu bani pe mine, am ajuns acolo, a venit și ea și îmi zice că mergem la nu știu ce film horror. Ta, hai că am început bine. Mergem la casă, cerem două bilete, ne zice aia: dar nu sunteți prea mici să mergeți la un film horror? În gândul meu, ba da, cum să nu, hai la o comedie ceva. Și zice: nu, că nu ne speriem, credeți că e primul film horror pe care îl vedem? În capul meu, mă duc să-mi iau și un scutec să nu mă cac pe mine. Până la urmă zice aia: hai că vă văd așa drăguți amândoi, vă dau două bilete. Deja mă înroșisem tot, am plătit eu biletele, am luat și niște popcorn, suc de-astea. Deja parcă simțeam că asta începea să se prindă că îmi place de ea. Deja nu mai simțeam așa în largul meu, aveam așa un gol în stomac și mintea mea cam era în ceață. Începeam să mă emoționez grav. Intrăm, ne așezăm, începe filmul și la orice film horror, începutul nu e așa horror. Îmi ziceam: gata, calmează-te, încearcă să te uiți, să nu te sperii, ce dracu, fii bărbat. La prima fază de speriat, s-a nimerit să beau și o suc. Bineînțeles că l-am scăpat, am stropit-o și pe ea, deja îmi bătea și inima și stomacul și tot. Mai departe, țin minte că s-a uitat singură la film, că eu am stat cu o mână la ochi, cu un deget în ureche, să nu mai aud sunetele alea de căcat și cu cealaltă ureche lipită de scaun. Încercam așa să mai vorbesc cu ea: ce s-a mai întâmplat, a murit ăla, îți place, dar deja am simțit că se spărase pe mine. După ce s-a terminat, am plecat acasă și i-am dat mesaj dacă s-a supărat pe mine. Și mi-a zis că da, că ce face, mergem la film și se uită doar ea, că dacă știa că fac așa nu mai venea și de-astea. Am încercat eu să-i explic, dar cam aia a fost, m-am făcut de căcat și nici n-am mai vorbit de atunci.